Pe atunci sufletul Laurei umbla pe străzi, în toată nuditatea lui, era alb și fragil ca un ou. Fătat prea devreme, cu coaja prea moale, purta a priori urme de labă de tigru zugrăvite în roșu, unii credeau că sunt maci și chiar spuneau, iată cum înfloresc macii vicleni printre sfârcuri de fecioară. Așa că nimeni nu se miră atunci când mai târziu veni tigrul, un tigru spând, dar lucios, încrustat cu alămuri și sos de argint. Cu pocnet surd, el frânse carcasa oului, cochilia sufletului și subse conținutul de parcă ar fi mâncat o stridie. De atunci a trecut multă vreme. Acum sufletul Laurei are două gălbenușuri și coaja tare. Un cățelandru tânăr îl cară în bot și linge cu limba aspră să-i treacă de set. Ai auzit, vecină? Strigă pe geam femeia păpușă către femeia care aduna scame. Ai auzit că la o stradă de aici, pe progresul lui, stă una care și-a angajat bodyguard să-i care sufletul? Ci că îl duce cu roaba, că nu-i mai încape în piele. Ei, aș, răspunse femeia cu scamele, o fi un suflet străin care nu se poate adapta la organismul ei. Uite, un nepot de-al meu a făcut transplant de rinichi. Laura și-a stupă urechile până început să audă zgomotul mării și al stațiunii Eforie Nord și foșnetul a 12 fuste albe în zbor. Iar fustele șopteau un cor. Femeia păpușă e râvnită de toți. Ea e perfectă și rabatabilă. Poți să o iei cu tine la serviciu, la cumpărături. Nu cere de mâncare. E invidiată de toți. Poți vorbi cu ea sau nu. Ea tace. Poți să o dezbraci. Nu o doare niciodată capul. Nu are sex. Deși niciun bărbat nu se poate abține să se uite sub fustița păpușilor, ei uită instantaneu dureroasa descoperire imediat ce fustița cade. Și din nou râvnesc și oftează și visează la femeia păpușă, perfectă și rabatabilă. Crista Bilciu. Mulțumesc!